Bun găsit, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă urez un bine ați venit în studioul Producens TV. Astăzi avem onoarea de a-l avea ca invitat în studiourile noastre pe domnul avocat Petre Costea, un prieten de-al nostru din vechime, aș putea spune, și haideți ca împreună să-i urăm un bine ați venit, domnule avocat. Bine ați venit, domnul avocat. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Vasile Cătălin. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitația de a veni la studiourile dumneavoastră, care sunt neobișnuite, frumoase și confortabile și moderne. Și mă bucur să fiu aici și spun un bun găsit telespectatorilor dumneavoastră. Vreau să menționez atât pe telespectatorilor cât și dumneavoastră că, deși oficial studioul Producens TV nu a fost lansat, este prima emisiune care se filmează în acest studio și sunteți primul invitat care calcă în acest studio într-o emisiune a noastră. Așa că este o dublă premieră în această zi și vă mulțumim că ați onorat această invitație. Vă mulțumesc din nou și sunt foarte onorat. Aș vrea să discutăm, dacă se poate, despre un subiect care cu câțiva ani în urmă a făcut foarte mult impact în România și nu numai, în tot ce înseamnă comunitatea românească din lume. Un caz foarte cunoscut care a creat o grămadă de emoții, atât nouă cât și celorlalți români din diaspora, și anume cazul familiei Bodnariu. Știm în mare ce s-a întâmplat în acest caz. Pentru noi cei din țară am fost într-un anumit mod, mai puțin sau mai mult, implicați în acest caz. Am susținut, ne-am rugat împreună, ne-am dorit ca acest copil să fie reîntoși în familia, dar știm că multe lucruri nu au fost cunoscute de noi sau încă nu sunt cunoscute de noi. Multe lucruri care s-au întâmplat atât la nivel oficial și dumneavoastră în calitate de avocat a fost direct implicat, plus multe, multe lucruri care au avut legătură chiar cu anumite instituții europene și internaționale din domeniul justiției. Aș începe în primul rând cu o întrebare legată de acest caz. Cum ați auzit și cum ați luat legătură cu acest caz? Am auzit despre cazul acesta datorită profesiei pe care o am și datorită implicării mele în mișcarea pro-familie din România. Cum spuneați dumneavoastră la început, sunt avocat de profesie, profesez avocatura în Statele Unite, am locuit în America, în Statele Unite, de mai bine de 40 de ani. În America m-am format profesional ca avocat, și în ultimii 28 de ani am practicat avocatura, mă specializez în drepturile civile, așa le spunem noi în Statele Unite. În Europa, drepturile civile înseamnă drepturile omului, iar specialitatea mea este nediscriminarea. Deci când am auzit de cazul Bodnariu, am devenit instantaneu interesat în acest caz, dându-mi seama chiar din primele zile ale evenimentelor din noiembrie 2015 că era vorba de un caz care implica ceea ce mie mi este foarte drag, și anume drepturile parentale, libertatea religioasă. Bun, deci ați auzit că, ca și noi, de această situație și care a fost motivul pentru care a simțit acest imbold de a vă implica? V-a spus cineva, v-a rugat cineva sau a venit de la sine? Cum ați simțit lucrul acesta? Era, dacă nu mă înșel, era ziua de 17 sau 18 noiembrie anul 2015. Tocmai mă pregăteam să plec de la birou să vin în România la o conferință creștină și am primit un e-mail, țin minte, dimineața acelei zile, 17 ori 18, am primit un e-mail de la domnul Daniel Bodnariu, fratele lui Marius Bodnariu, în care îmi descria în mod detaliat evenimentele care au avut loc în familia fratelui său din Norvegia în ultimele câteva zile. Am citit cam în fugă mesajul respectiv, l-am primit la Alianța Familiilor din România, natural o organizație care promovează drepturile parentale și libertatea religioasă, familia, și prin această dimensiune, dacă vreți, sau acest aspect al vieții mele, am fost cunoscut de familia Bodnariu în România. Și natural, în momentele acelea dificile pentru familia Bodnariu, Daniel, în înțelepciunea lui, a contactat o mulțime de organizații, persoane, printre care și Alianța Familiilor din România, cerând sprijin.
Deci așa am intrat în cunoștință despre acest caz. Așa am aflat și noi în România. Cazul s-a răspândit rapid în comunitățile creștine, evanghelice și nu numai. A fost un caz care ne-a lovit, așa să spunem, pe toți cei care am auzit de acest caz. Dar mai mult, răsunetul s-a dus dincolo de ocean, atât în Statele Unite, în Australia, Noua Zeelandă, deci practic pe toate meridianele lumii. Care au fost primii pași? Ce ați făcut? Ce ați făcut concret din momentul în care ați auzit și ați vrut să vă implicați? Mărturisesc că la început am fost sceptic și e necesar să fii sceptic. Am făcut ceea ce un avocat decent și cu prudență o face, și anume vrei să vorbești cu persoanele în cauză, să le auzi tonul vocii, să examinezi anumite probe sau documente pe care dânșii le au, ca să fii sigur că nu te atașezi unui caz din care poate tu poți să ieși pătat. Reputația unui avocat este ceea ce îi câștigă pâinea. Deci am avut, când am ajuns în România, în 2-3 zile după ce am primit acel e-mail de la Daniel, am avut o conversație telefonică lungă, de aproape o oră, cu Daniel, iar după aceea am avut o discuție la fel de lungă, poate și mai lungă, cu Marius, care era la vremea aceea în Norvegia, și m-am interesat privind cazul, evenimentele, ce a motivat autoritățile norvegiene să ia copiii de la părinți. Am pus întrebări destul de directe, e vorba de abuz a copiilor sau violență și așa mai departe, și am fost asigurat că nu este vorba de niciun fel de abuz al copiilor, și atunci mi-am dat seama că este o cauză nobilă în care poate ar fi bine să mă implic. Bun. Aș vrea să explicăm telespectatorilor noștri, pentru că probabil sunt persoane mai tinere sau care nu știu exact ce s-a întâmplat în perioada aceea, să explica puțin conceptul de drepturi parentale. Ce înseamnă acest concept, atât din mod juridic și mai mult în cultura creștină, dreptul parental, în ziua de astăzi? Ce înțelegeți dumneavoastră prin aceste drepturi? Drepturile parentale este un fel de buchet de drepturi pe care părinții le au privind relația dintre părinți și dintre copii. E o doctrină care ia mult timp de explicat, care a început cu poate mii de ani în urmă. Îl găsim chiar și în Sfintele Scripturi, unde părinții aveau anumite obligații față de copii, să-i învețe Scriptura, să-i învețe legile lui Dumnezeu, să-i crească într-un mod moral și așa mai departe. De asemenea, la roman și așa mai departe. În timp, începând cam, a spune eu, prin secolul 20, la începutul secolului 20, în jurisprudența americană a apărut noțiunea de drepturi parentale, și anume dreptul la homeschooling, dreptul părinților de a-și educa copiii la domiciliu, și după aceea dreptul părinților de a-și educa copiii în raport cu dreptul și autoritatea legitimă a statului de a educa copiii, de a deveni cetățeni de bază în societate. În 1948, când a fost dată Declarația Universală a Drepturilor Omului, pentru prima dată, din câte știu eu, a apărut un document internațional, global, dacă vreți, în care era menționată această noțiune de drepturi parentale, și anume dreptul părinților de a dispune de educația copiilor lor, fie că e vorba de educație religioasă, fie că e vorba de educație morală. După aceea au apărut alte instrumente, tratate internaționale, drepturile copiilor în 1989, tratatul de la New York, Convenția Copilului, după aceea alte tratate la nivel european și internațional, care din nou repetă aceleași principii din 1948 privind drepturile părinților de a dispune de educația copiilor, de a educa într-o atmosferă morală pe care părinții o socotesc de bună credință, de a alege tipul de educație pe care părinții îl vor pentru copii sau nu îl vor pentru copii. Deci, pe scurt, aș spune dreptul părinților de a-și educa copiii după propriile valori, după propriile credințe, practic posibilitatea lor de a le implanta copiilor, de a le transmite valorile cu care ei au crescut și doresc acestea să fie duse mai departe. Știm că în cazul familiei Botnariu s-a creat un conflict între valorile familiei, ceea ce Marius și Ruth doreau ca copiilor să învețe, să practice în calitate de copii
și de creștini. Aceste valori, practic, au intrat într-un contrast cu ceea ce statul norvegian, și anume această instituție numită Barnevernet, considera ca valori pe care orice copil din Norvegia trebuie să le învețe. Și atunci când educația de acasă intră în conflict cu educația de la școală, s-a creat această situație și știm că Norvegia, Barnevernet, poate și a și făcut deja în multe cazuri, când consideră că educația de acasă într-un conflict major cu ceea ce se învață la școală, cu ceea ce dorește statul să învețe pe copii, au dreptul să vină și să ia copiii și să-i ducă în niște centre de plasament sau în niște familii desemnate de ei. Asta s-a întâmplat în cazul familiei Bodnariu, asta s-a înfrumat și în alte cazuri. Fac doar acum un rezumat, stimați telespectatori, știm că în zile de astăzi Norvegia, prin relații diplomatice care le are cu statul, cu Polonia, a intrat într-un conflict major tocmai din cauza acestor situații în care familii de polonezi imigranți au fost, să spunem, trași la răspundere sau li s-au luat copiii într-un mod abuziv și în acest moment este un, să zicem așa, un conflict diplomatic între Norvegia și Polonia. Fiecare își expulzează anumite persoane oficiale. Deci, după tot ce s-a întâmplat, Norvegia se pare că continuă să susțină acest sistem social, un sistem, aș spune eu, nociv pentru sănătatea copiilor, pentru educația copiilor și, practic, o problemă locală, am spune noi, într-un anumit orășel din Norvegia, a devenit o problemă globală, o problemă pe care o știm cu toții și mai mult afectează întregi familii de români și nu numai români, o grămadă de oameni din toată lumea. Știu că au fost câteva demersuri, a fost implicat și la nivel internațional, la nivel global. Chiar cu CEDO, dacă ne puteți spune ce ați făcut și cum ați lucrat la nivelul ăsta din punct de vedere juridic. Deci implicarea mea în cazul Bodnariu a avut loc la diferite nivele. Deci, după noiembrie, când am primit telefonul acela de la Daniel și am vorbit și cu Marius despre caz, în timp de, știu, o săptămână mai târziu, după ce m-am întors înapoi în state, am decis că voi sprijini familia Bodnariu. Întrebarea pentru mine era cum pot să sprijin familia Bodnariu. Între timp se coagulase un fel de echipă de coordonare a mișcării care în timp a devenit mișcarea globală pentru eliberarea copiilor Bodnariu, din care am avut și eu onoarea deosebită să fac parte. Deci Daniel se conectase cu și cu alte persoane pe care le-a invitat să facă parte din această echipă de coordonare. Pe lângă mine a fost pastorul Cristian Ionescu de la Chicago, a fost prietenul meu, Paul Sussman, avocat internațional de la Bruxelles pe vremea aceea, a fost de asemenea Steven Bonică, un alt prieten care se pricepea foarte bine la mass media, a fost Vini Sabău, un alt tânăr foarte respectuos care se pricepea de asemenea la mass media, a fost Timotei Dinică de la București, a fost Denis Stoia, o rudenie a familiei care a fost un coordonator extraordinar în ceea ce privește management al timpului, resurselor și așa mai departe. Și mă gândeam în zilele acelea, oare eu ce pot aduce ceva original, ceva expertiză pe care nimeni altcineva din echipă nu o putea aduce în acest caz. Și mi-am dat seama după vreo 2-3 săptămâni că la nivel global se știa prea puțin despre cazul Bodnariu, pentru că toate materialele care până atunci apărusele privind cazul Bodnariu erau în limba română. Deci era nevoie ca cineva să pună cazul acesta pe harta lumii, dacă vreți, pe mapa mond. Era nevoie de cineva care avea expertiza, cunoștea bine limba engleză, cunoștea conceptele juridice de care era nevoie și m-am gândit că poate pot sluji cauzei Bodnariu scriind despre caz, documentându-mă și scriind despre caz și despre sistemul norvegian de așa numită protecția copiilor în limba engleză, pe care după aceea am scris o mulțime de materiale, pe care după aceea le-am postat pe website-ul cazului Bodnariu și aș spune că până în februarie-martie cazul acesta pur și simplu a explodat pe mapa mond, pe harta lumii.
Mi-aduc aminte de tot ce s-a întâmplat și de fluxul de informații care veneau atât din Statele Unite cât și din Norvegia. Ok, ce se putea spune la vremea respectivă. Nimeni dintre noi, din cei din România, nu avea aceste detalii. Nu știam că cineva se ocupă, cineva scrie, cineva face documente oficiale, exact ceea ce a spus dumneavoastră împreună cu echipa din Statele Unite. Și vă mulțumim. Știm că toată această situație a avut un happy end, aș spune, un final fericit pentru familia Bonariu, nu și pentru alte cazuri de care am auzit la vremea respectivă, dar a însemnat practic o mișcare, poate pentru România, prima mișcare după 100 de ani, aș spune eu, de la unirea Principatelor Române, de la celor trei provincii românești, prima mișcare de unire a tuturor românilor pentru o cauză de viață și de moarte, aș spune eu, o cauză nobilă pentru niște copii a unei familii care se zbătea să-și recupereze copiii înapoi. Ce a simțit? Ce emoții? Cât de optimist a fost la început? Aș vrea să spun, pentru că dacă ne puteți spune câteva lucruri. Aici lucrurile au fost și puțin împărțite, trebuie să recunoaștem și telespectatorii noștri știu că au fost persoane reticente, au fost oameni care au zis nu, barnăverne tare dreptate, voi românii nu știți să vă creșteți copii, voi nu știți să vă educați, românii sunt răi, își bat copiii, nu știu să-i duce, trebuie să învățăm. Și chiar aș pune un accent puțin pe lucrul acesta, chiar România și multe țări din Est Europa se uită la Norvegia sau chiar aș spune la toate țările din Scandinavia ca la un model drept de urmat. Într-adevăr, sunt foarte bine dezvoltate economii, sunt bine poziționate, au o cultură destul de bogată, dar cu anumite limite. Vreau să vă întreb, ce credeți? E România atât de rea? Mai are România valori? Familia mai reprezintă o valoare? Educația copiilor într-un mod creștin mai reprezintă ceva pe care putem face, sau pur și simplu trebuie să urmăm mulțimea și mai ales cultura secularistă care vine din Est, din Nord și tot așa. Ce părere aveți? Da, Cătălin, mă cunoști de mulți ani și știu unde mă poziționez privind lucrurile acestea. Valorile creștine sunt nenegociabile. Deci dacă Scandinavia în sensul acesta a luat-o la stânga în derivă, a devenit un teritoriu al terei deosebit de bizar. Eu nu cred că România trebuie să meargă în aceeași direcție, dar revin la un punct care îmi place conversația noastră pentru că îmi stimulez comentariile care le faci, îmi stimulează gândirea și ceea ce mă amintesc despre caz. Nu poți să folosești pentru a determina nivelul de civilizație al unei țări, nu poți să folosești ca standard dacă părinții au dreptul sau nu să-și disciplineze copiii. Chiar la nivel fizic. Norvegia a abolit pedeapsa copiilor, corporală a copiilor. Suedia a abolit pedeapsa corporală a copiilor. Noua Zeelandă a abolit pedeapsa corporală a copiilor. Ce e curios însă este că după ce Parlamentul neozelandez a adoptat această lege, cetățenii din Noua Zeelandă au inițiat un referendum de abrogare a acestei legi și părinții într-o majoritate covârșitoare au abrogat legea, adică nu au fost de acord cu legea care interzicea pedepsirea copiilor, corporală a copiilor de către părinți și la ora actuală ei au dreptul să disciplineze copiii. Poate puțin români știu că și în România există o lege care interzice părinților să-și disciplineze copiii la nivel corporal, dar din nou eu cred și nu mi-e jenă să spun lucrul acesta. Eu cred că părinții, ca parte din autoritatea părinților și drepturilor parentale, părinții au dreptul să își disciplineze copiii și la nivel fizic, pedeapsa corporală, natural, într-o măsură cât se poate de lejeră, fără să-ți abuzezi copiii. Dar, de exemplu, când am fost în Norvegia în februarie 2016, exact acum 3 ani, auzeam horror stories, niște povești din partea norvegienilor. De exemplu, cineva îmi spunea că dacă în Norvegia ești cu copilul pe marginea străzii și copilul vrea să treacă pe roșu și vine o mașină de la stânga ori de la dreapta și maică îți lovește copilul, dacă îți tragi copilul fizic,
ca să nu intre în stradă și îi mai dai una la fund, părintele e pasibil să ajungă la pușcărie. E văzută treaba asta ca o formă de pedeapsă corporală a copiilor și, cum zic, părinții pot ajunge la închisoare. Deci lucruri duse chiar la extrem. La o extremitate deosebită și iarăși mă amintesc de un comentariu că l-ai făcut mai devreme. Poziția mea în cazul Bodnariu a fost unică și prin faptul că aveam acces la documente pe care, natural, cetățenii României, nici presa din România, și o să discutăm și subiectul dezinformării publicului din România de către presa mass media română, dar aveam acces la documente oficiale ale autorităților norvegiene care discutau cazul Bodnariu. Și mi-am dat seama, studiind aceste cazuri și mărturiile obținute din partea martorilor, că este vorba aici de un caz, la început, era vorba de un caz de abuz al drepturilor parentale. Adică părinții au dreptul să-și educe copiii cum vor, dacă copiii merită să fie disciplinați, părinții au dreptul să-și disciplineze copiii, așa cum au făcut părinții mei cu mine și le mulțumesc că din când în când m-au și disciplinat, deci e important, dar pe parcursul evenimentelor, în timp ce primeam noi și noi documente din partea lui Marius, care el le primea la rândul lui din partea Barnevernetului prin lege, sau documente înregistrate în tribunalele norvegiene, pe 8 februarie 2019 am dat peste un document unic. A fost un proces verbal care a fost întocmit de Barnevernet în octombrie anul 2015. Deci nu vorbim după ce copiii au fost luați. A fost un document întocmit cam la o lună, 6 săptămâni înainte de confiscarea copiilor, în care autoritățile Barnevernetului discutau religia părinților. Copiii au fost anchetați și copiii spuneau că la ei în casă se practică rugăciunea, se memorizează Biblia, părinții învață copiii să umble pe calea Domnului, învață cântece creștine și așa mai departe. Și se gândeau autoritățile Barnevernetului, dacă nu această atmosferă, dacă vreți, religioasă din casă, îi stresează așa de mult pe copii, încât ar fi bine ca să ia copiii de la părinți, cel puțin temporar, până când Barnevernetul investigează situația din interiorul familiei. Ceea ce, în opinia mea, din nou, dacă la început a fost un caz de abuz de drepturi parentale, am intrat într-o zonă în care eram convins și mai mult că avem de a face, poate în primul rând, cu un caz de încălcare a libertății religioase a familiei Bodnariu. Cred că asta e marea problemă. Acest caz este doar un exemplu de încălcare a libertății religioase, că până la urmă știm care a fost motivul pentru care acest copii au fost luat din familie, atât școala în care învățau copiii, cadrele didactice de acolo au fost deranjate, pentru că copiii sunt copii. Ei povesteau la școală ce făceau acasă. Știu că și Marius și Ruth cântă și doresc ca și copiilor să cânte, să spună poezii, să implice. Deci au o viață creștină foarte autentică, vibrantă. Foarte autentic, asta vreau să spun. Sunt implicați cu trup și suflet în ceea ce înseamnă creștinismul practic. Asta au făcut ei, asta vor să facă și copiilor, sau încearcă să învețe și pe copiilor. Și copiii sunt ca așa cum sunt ei. Ei nu știu să mintă, nu știu să se ascundă, sunt foarte deschiși și au împărtășit lucrurile acestea și la școală. Asta a deranjat și practic asta a fost motivul pentru care să spunem, disciplinarea despre care se tot vorbea prin România. A fost o mare dezinformare și spun cu mare regret, canale importante din România, canale de media, au continuat această dezinformare spunând că Marius și-a abuzat copiii, Marius și Ruth nu știu să-și educe, nu sunt părinți buni și că Barnevernet a avut un motiv foarte bine întemeiat de a-și lua copiii din familia aceasta, de a lua copiii din această familie. Știm că a fost o totală minciună. Din păcate, asta a fost realitatea, trebuie să ne luptăm și cu dezinformarea atât locală. Ce ne mai puteți spune? Bun, din punct de vedere al implicării internaționale,
Cum a fost cu CEDO? Spuneți-ne câteva lucruri despre CEDO. Cum v-a venit ideea să faceți lucrul acesta și la Curtea Europeană pentru Drepturile Omului? Bine, trebuie să specific că acest aspect al cazului care implică Curtea Europeană a Drepturilor Omului nu a avut loc în timpul perioadei în care noi eram implicați în această acțiune globală pentru eliberarea copiilor Bodnariu. El a început în octombrie 2016. În cazul de la CEDO eu nu sunt implicat absolut de fel, dar am fost în relații și în discuții. Ați oferit suport cel puțin, da, documentație. Sunteți una dintre persoanele care a avut acces la informații pe care... Corect. A spune noi, nu erau disponibile pentru toți ceilalți. Știți foarte bine cazul, ați discutat personal cu părinții, știți despre ce era și ați oferit consultanța, spune, în acest caz. Și, dar important este că ceea ce a făcut dumneavoastră împreună cu echipa din Statele Unite ne-a dat un nou aici un foarte mare curaj. Gândiți-vă că informații erau așa cum erau, aveam pe Daniel Bodnariu, fratele lui Marius, care ne oferea o informație, să spunem, la cald în momentul în care și el primea informații, dar mobilizarea s-a făcut din aceeași dorință ca și dumneavoastră, de a da o mână de ajutor, de a arăta societății că România își vrea copiii înapoi. Cum ați văzut din Statele Unite implicarea autorităților din România? Știți că autoritățile din România nu au fost foarte active în a lupta pentru acest caz. Și aici mă refer atât la domnul președinte Klaus Iohannis și chiar Ministerul Afacerilor Externe a fost mai lent în a face anumite lucruri. Au fost alți parlamentari, deputați, senatori care s-au dus, au vorbit, au fost în Norvegia, s-au implicat, dar aș spune destul de timid față de felul în care noi ne așteptam. Cum ați văzut dumneavoastră lucrul acesta din Statele Unite? Da, am fost foarte dezamăgit de reacția foarte anemică a autorităților politice din România. Într-adevăr, ați menționat președintele țării. Mă amintesc că la vremea aceea, mi se pare, primul ministru al României era domnul Dacian Cioloș. Exact. Reacția dânsului a fost la fel de anemică. Am fost încurajat însă pentru că un număr de senatori, cum a fost de exemplu senatorul Benoni Ardelean și senatorul Titus Corlățean, s-au implicat în caz. De asemenea, domnul Valeriu Ghilețchi din Republica Moldova, care la vremea aceea era implicat în Consiliul Europei, promovau cazul și de asemenea deputatul Mircea Lubanovici a fost și el împreună cu echipa aceasta și încă 2-3 alții în Oslo și au discutat situația copiilor. Revenind la situația din România, în luna ianuarie am început să monitorizez și eu presa din România, să văd ce scrie presa din România privind cazul Bodnariu. Am fost pur și simplu descurajat, șocat, dezinformat, absolut surprins într-un mod cât se poate de negativ de modul în care presa, mass media din România a tratat cazul Bodnariu. Dezinformare peste dezinformare. Nu descriau cazul din punct de vedere faptic al evenimentelor, toată lumea comenta, editoriale, comentarii, speculații peste speculații. Ori pentru cineva ca mine, care aveam acces direct la documentele oficiale privind cazul și știam care a fost derularea evenimentelor și ce s-a petrecut din interior, am fost foarte dezamăgit. M-a surprins de asemenea în mod negativ faptul că nimeni, cu toate că website-ul campaniei Pro Bodnariu era disponibil pentru oamenii din toată lumea, inclusiv presa din România, nimeni, de câte eu știu, nimeni din echipa de coordonare, nici eu, nici pastorul Ionescu, nimeni altcineva nu am fost contactați niciodată, nici de un ziar din România, nici de un post de radio din România, nici de un post de televiziune din România să ne întrebe: domnul Costea, ați scris despre cazul Bodnariu. Domnul Costea, e clar, ați avut acces la documentele oficiale ale cazului Bodnariu. Ce perspectivă aveți? Ce ne puteți spune despre cazul acesta? Absolut de fel. Obiceiul acesta al presei din România continuă și în acest moment și avem un exemplu foarte recent, referendumul pentru căsătorie, în care și dumneavoastră a fost implicat din plin. Știm câtă manipulare și câtă dezinformare poate să facă
cele mai importante tursuri de presă din această țară și nu numai, și cu părere de spun, și mai trag încă o dată un semnal de alarmă concetățenilor noștri să fie foarte atenți cu ce informații se hrănesc atunci când caută lucrul acesta. E bine să facă în așa fel încât să-și ia informații de acolo unde există cu adevărat o informație corectă, bine documentată și nu de la, să spunem, televiziune, radiole care, într-un scop urât și murdar, dezinformează populația. Scuzați-mă, dacă îmi permiteți încă un punct aici privind mass media. Dacă cei din România nu ne-au contactat, am dat o mulțime de interviuri la presa internațională, am dat interviuri la presa creștină din Statele Unite, am dat interviuri la BBC, am fost chiar și în Norvegia, împreună cu echipa de la BBC, am dat interviuri la presa norvegiană, am dat interviuri la presa italiană, am dat interviuri la presa franceză, chiar am primit un telefon și un mic interviu care l-am dat pentru Le Monde. Am primit de asemenea, am fost în contact cu mass media din Australia. De exemplu, în Australia există un program foarte bine vizionat de australieni, mi se pare că se spune ABC, ABC, din Sydney, un post mare de televiziune australian din Sydney. Când au auzit australienii de cazul Bodnariu și citind materialele care eu le scriam în limba engleză despre caz natural, m-au contactat pe mine inițial ca să discute cazul și după aceea am direcționat înspre pastorul Ionescu ca să obținem informații oficiale de la cei care erau împuterniciți de echipă să dea informații oficiale privind cazul. Și ca să închei acest subiect al dezinformării, știm că nici din Norvegia nu va contacta nimeni, nici pe dumneavoastră, nici echipa din spatele acestei, echipa de susținere a cazului. Și în Norvegia a fost așa un gol de informații despre tot ceea ce se întâmpla în România, de protestele din toată lumea. Și mi-aduc aminte că în ultima zi de protest, pe 16 aprilie, la protestul la care ați participat și dumneavoastră, pentru prima dată a participat și o echipă de televiziune din Norvegia. Era acolo și pentru noi a fost o bucurie că, într-adevăr, după atâtea luni, cineva vine să se informeze la locul faptei, să vadă exact ce vor românii. Aș vrea în continuare, stimați telespectatori, să urmărim discursul domnului avocat din 16 aprilie, discurs adresat în Piața Victoriei la ultimul protest în susținerea familiei Bodnariu. Sunt președintele Alianței Familiilor din România și de profesie sunt avocat. Vreau să vă mulțumesc că ați venit în locul acesta astăzi pentru a vă exercita drepturile constituționale pentru o cauză bună, poate cea mai bună cauză posibilă, și anume familia, așa cum a rânduit-o ea Dumnezeu. Mulțumesc de asemenea familiei Bodnariu, care încă din primele ceasuri ale acestui coșmar, care a început în noiembrie 2015, mi-a dat telefon și m-a rugat: Petre, alăture-te familiei noastre. Am înțeles durerea acestei familii, am înțeles cuvintele Sfântului Apostol Pavel, care spune: bucurați-vă cu cei ce se bucură și plângeți cu cei care plâng și stați în spărtură pentru familia Bodnariu. Familia Bodnariu, mulțumesc că mi-ați sunat, că m-ați solicitat și mulțumesc lui Dumnezeu care mi-a dat puterea să stau cu această familie până ziua de astăzi și vreau să stau cu această familie până când copiii come home! No way! Let the kids come home! Vreau să vă spun că am investigat cazul acesta, în care am investit sute și sute de ore pro bono, din dragoste pentru familia aceasta și pentru Dumnezeu și pentru voi, familia română. Și vreau să vă spun ce am aflat în aceste 4-5 luni de coșmar, studiind, investigând, călătorind în Norvegia, vorbind cu personalități, cu avocați, studiind legile norvegiene, documentele care au fost scrise de autoritățile norvegiene în acest caz. În primul rând, vreau să vă spun că am descoperit
familia Bodnariu, Ruth și Marius Bodnariu, o familie creștină, o familie tradițională care iubește pe Dumnezeu, care iubește Scriptura, care înțelege ce înseamnă să aduci pe lume copii și să-i crești în frică și temere de Dumnezeu. Așa trebuie să facă fiecare familie creștină și fiecare familie română. Am descoperit doi soți responsabili. Doi soți care practică un stil de educare și creștere a copiilor responsabil. Am găsit o familie în care copiii au fost crescuți să prețuiască, să îmbrățișeze și să promoveze în viața personală valorile creștine. Am întâlnit-o pe Ruth, o femeie tânără pe care România a adoptat-o ca și pe o fică a lor. O fată tânără, o femeie tânără care vorbește românește, iubește neamul românesc și iubește copiii din România. Și a petrecut vreme de mai mulți ani în România, pe gratis, fără bani și fără plată, să ajute să lucreze cu copiii marginalizați din România. Suntem mândri să avem o astfel de fică adoptivă a României, Ruth Bodnariu. În al doilea rând vreau să vă spun că în aceste 4-5 luni de coșmar am descoperit o Norvegie pe care nu mi-o puteam imagina până acum. Am descoperit o Norvegie seculară, o societate care este ostilă față de religie, o societate care este departe de valorile tradiționale, o societate care nu este de acord cu creșterea copiilor în frică și în teamă de Dumnezeu. Am descoperit o Norvegie unde creștinii sunt minoritari. Conform unui studiu, unui sondaj de opinie făcut anul trecut și publicat în luna martie anul acesta, 39% dintre norvegieni se declară atei. Doar 37% din populația actuală a Norvegiei se declară creștini. Am descoperit o Norvegie care este intolerantă față de copiii care își cresc copiii să fie creștini. Am descoperit un Barnavernet care a acuzat în mod fals și în mod irresponsabil familia Bodnariu de abuz de copii. Vreau să spun clar și ferm, în Norway, listen up and listen closely. Familia Bodnariu nu și-a abuzat copiii. Norway and the people of Norway, listen up. The Bodnariu parents have not abused their children. And like this gentleman right here in his red shirt says, Norway is the one that abuses children. And it is your system which I have investigated. It is rotten. Este putre și trebuie schimbat. It's got to be changed. Vreau să vă spun că pe 8 februarie anul acesta mi-a căzut în mână un document, ca fiind unul din avocații familiei Bodnariu, care arată foarte clar, negru pe alb, că motivația principală a Norvegiei în confiscarea acestor 5 copilași a fost nici mai mult, nici mai puțin decât credința creștină a familiei Bodnariu. Acest document, care a fost redactat în octombrie 2015 de Barnavernet, indică foarte clar că autoritățile norvegiene erau preocupate de faptul că acești copii erau crescuți într-un mediu creștin. Erau preocupați de faptul că modul de creștere a copiilor pe care familia Bodnariu l-a adoptat era, citez, bazat pe Biblie. Based on the Bible. Barnavernet a spus, nu sunt de acord cu religia voastră, nu suntem de acord cu creștinismul vostru, de aceea vă confiscăm copiii și așa s-a ajuns la dezmembrarea unei familii fericite de 7 persoane
împărțită în patru orașe diferite ale Norvegiei. Norvegia, rușine, shame on you!